Ok, hai să vedem ce pică. Cred că pică Blink-ul cel mai probabil, nu? Salutare tuturor și bine v-am găsit la un clip de pe acest canal. Numele meu este Emanuel, iar astăzi mă joc din nou Brawl Stars. În acest video o să mă joc la rank, din câte vedeți am făcut și Diamond 1. Chiar dacă nu mai sunt decât 2 zile și 22 de ore, o să încerc totuși să ajung în Diamond 2 aici, poate. Sau eventual chiar să termin mâine sau nu știu, o să văd. Depinde cum am timp. O să dau și play acum. M-am băgat pe knockout. Cred că o să mă joc cu Colt. Nu știu ce să zic. Eu oricum cred că o să spar pereții ăștia de aici, de lângă. Hai frate, mișcă-te. Ok, a spart acolo. Și vine kitul, bineînțeles, era culmea să nu încerce. Hai frate că Leonul e AFK. Dacă îl găsește kit, da. Opa, și dăm, acum îl prind. Na, e rip, m-a prins. M-a prins kitul, dacă ajungeam un pic mai devreme, îl luam. Holy fuck. Nu, l-a prins. Mamă, în Diamond deja devine puțin mai dificil, așa ca să spun. O să... ce să fac? Nu știu exact ce să fac. Ce ar trebui oare să fac? M-a prins cu poison-ul ăla. Na, e rip. Acum vine cu gadget-ul, kit-ul. Sau nu? Nu știu ce ai de gând. Da, uite, e într-o fișoară din spate acolo kit-ul acum. Unde ai de gând să mergi, băi? Așa, băi, era logic că vine de acolo, măi, vârle, dar nu l-ai văzut înainte. Ok, hai că are o șansă, să spun așa. Bine, hai că e bine, bă, hai că e bine. Nu mă așteptam la asta, dar e ok. O să încerc și o să joc un pic mai bine cu coltul. Dar nu știu, că ăștia se mișcă rapid, au toți 3 legendare, se mișcă foarte, foarte rapid. Bine că l-am luat pe Colt acolo. Și vine pe mine, normal. Ăsta e un noob, așa, da? Deci așteaptă să mă prindă la HP și după aia vine pe mine. Un slăbani în asta, așa. Ca mulți alții. Da. Du-te vere pe el, mai raș un pic. Curaj, că sunteți doi doar, are hypercharge, am înțeles. Hai, poate nu-l omorăși pe Leon. Mă gândesc și eu așa. Dacă moare, nu-i vina mea. Eu l-am omorât pe Crow, acolo mi-am făcut datoria. Na, e rip. Am pierdut primul meci. Vedem acum. Runda a doua. Mamă, durează și aici un meci la rank, o grămadă, frate. Nu știu, o să dau tot acolo un gadget, probabil. Acolo se face kit-ul invizibil. Exact cum mă gândeam și cum era și logic să se întâmple. L-am luat, acum ar trebui să apară kit. E normal. Uite, facem așa. Și l-am prins. Hai, Leon, dai un hit. Ne ferim puțin, așa. Nu m-am încă un gadget, ceea ce e nasol. Dar oricum l-au luat ăștia. Ok. Hai că prima rundă a fost mai nasoală. Aici începem bine. Acolo, dacă mai aveam un gadget, era bine tare. Asta, ce să fac? Uite acolo cum stă Crow-ul. Ok, l-am prins pe ăsta și am câștigat. Deci încă o rundă mai avem.
Hai, dacă câștigăm runda asta, am câștigat meciul și am luat un plus. Sper să reușesc. Ăștia 3 au luat legendare. Toți 3 legendare, nu știu ce au avut de gând. Da, bine, și la noi ăștia doi sunt cu legendare și numai eu sunt aici rar. Dar nici măcar nu contează asta. Acolo nu mai e, acum e pe aici kit-ul, cred. Ok. Unde e kit, bă, că mă stresează kit-ul. Și am cărcat cu siguranță superul. Trebuie să stau pe lângă Leon ca să nu poată. Ok, ia de aici. Nu știu ce a vrut să fac acolo. Trebuie să încerc și eu să mă feresc puțin. Mamă, la knockout e așa nasol când te bagă la rank. Că sună prea multe runde, cum ar veni. Hai, nu mă prinde. No, bro, nu. Ok, la limită. Dacă ar lovi și clona aia. Hai, frate, ce faci? Așa. Hai că am câștigat runda asta. Mai avem încă una. Și am câștigat runda mare. Din păcate nu mai am din nou gadgeturi. Și nu știu unde e Kid, că ce mă enervează bralul ăla. Unde ar putea fi? Uite-l acolo. Ok, hai că am făcut aici kill-ul. Și am câștigat runda și am luat plus 121. Deci mai trebuie încă câteva puncte ca să fac Diamond 2. Să văd dacă reușesc să fac. Bun, m-am băgat aici la Brawl Ball. Nu știu, o să încerc probabil cu Stu. Hai că ne-a băgat la Brawl Ball. Nu știu chiar de ce a luat ăsta Mr. Piu când putea să iei Ems. Așa ăștia au Frank-ul și au și îl ai și pe Poco în spate care îl susține pe Frank-ul Hill. A greșit foarte tare cu Mr. Piu ăla, nu știu. M-aș apropia puțin să sparg 2 pereți, dar uite fac așa. Și ăsta l-am spart aici. Să mă duc, mă îndepărtez puțin. Acolo a rămas Poco, nu o să mă duc eu. Bă, ce m-a prins. Poco m-a luat, bă. Holy. Hai că ne-au spart ăștia. Cum ziceam, verde, de ce n-a luat omul Ems sau ceva de genul? Omul chiar, fii atent, ne-au luat. Ne-au dat gol, bă, ne-au dat gol. El a luat Mr. P, bă, el a luat Mr. P. Mamă, uit paralel efectiv cu jocul. N-are o treabă, uite, l-a fost și Africa. E bro, e rip. Meciul ăsta s-a dus. Nu cred că mai avem vreo șansă, uite. Dar e logic, dacă vezi că a luat Brawl tank și are și Poco, normal că asta o să se întâmple. Dacă lua Ems, îl ajuta puțin cu superul și încărca rapid superul, că... N-ai, frate. Uite, mă duc așa și l-am luat pe ăla, dar Poco iară stă în tufiș, omul. Dă-i superul. Bravo, vere, bravo. Da, degeaba oricum. Holy. Ok, l-am luat pe Frank acolo. Ia de aici. Și m-am ferit un pic. Dacă aș reuși să le sparg acolo în față, dar să mă apropii puțin, dar e brocul ăsta care... Uite așa, hai să te văd acum. Și... Holy! Nu reușim. La fix eram, bă. Eram la fix, mai sunt 20 de secunde. Pierdem runda, hai. Frank-ul nu-i dă pace. N-avem verde nicio șansă, rip. E gata, s-a dus. N-ai bro cu cine, dacă el a luat Mr. P, păi dai seama ce fel de om e, cât de prost e, ca să spun cât mai frumos. E paralel, degeaba. Degeaba bați cap cu ăștia. Ce să fac? Mă duc tot așa cumva. Să încerc să sparg aici și mai dau puțin damage cumva. Trebuie să-l omor pe Poco prima dată și m-a prins în...
Na, e gata, s-a dus. S-a dus meci, cred. Dă-ți, frate, superul. N-ai, ce ai, frate, nicio șansă, ești nebun. N-ai, zic nicio șansă, bă, nicio șansă n-avem. Da, nu mai comentez. Tag din gură, pur și simplu. Fiecare face cât poate. Măcar Surges face treaba acolo. Dă o pasă aici, oricum, degeaba, dar... Ia mingea de aici și fac asta eu ca să fac un pic de spațiu. Dacă făceam asta mai devreme meciul trecut, poate am fi avut o șansă mai mare. Da, bine că și ei n-au spart nouă peretele, e la egal acum. Na, suntem în mai dezavantaj dacă am reușit să dăm și noi gol. Ok, ia de acolo pase, eu o să fac uite asta și acum am ferit și mă duc așa și mă feresc iarăși și iar mă feresc și tot așa. Și dau damage acum și n-am luat hit. Bun. Acolo e Brock cu super încărcat și s-ar putea să nu facă probleme. Exact cum spuneam. Nu mai reușesc să ne apropiem de poartă. Nu avem nicio șansă. Na, ce prost sunt. Ha. Ia. Bine, frate, bine, bine. Hai că am reușit eu să dau gol până la urmă. M-am dus singur cu mingea. M-au susținut ăștia doi pe partea asta altă aici. Să nu spui că ne luăm acum un gol în ăla chiar acum. Nu. Ia. No, nu. Bine. Mamă, ce tensionat stau. Cred că se observă și din vocea mea. Nu am reușit acolo. Haide. Bine. Am făcut-o. Am dat gol. Oi. Hai că suntem la egal. Mamă, dacă reușim să câștigăm, suntem tari. Dau aici un hit să-mi încarc. N-am reușit să-mi încarc superul. Mamă, l-a stus superul, e efectiv tot. Uite, frate, cum vine. E normal, Vere, e normal că așa se întâmplă. Dar e susținut efectiv de Poco ăla, bă, Francu. E normal că așa o să se întâmple, dar Mr. P, ce să-i... Nu mai pot, bă, m-au luat dracii. Adă aici mingea, acolo e Frank cumva. Nu știu, nu am uitat cum vine. Mâncar și eu heal-ul puțin și acum dau un hit și l-am spart aici. Hai, frate, că v-am dat o șansă. N-ai, nici cu cine? N-ai cu cine. Ok, l-am prins acolo. Hai, că s-au spawnat iar ăștia. Mare unul, vine altul. Mi-a spart peretele acolo. M-am dus, cred că. Na, gata. S-a dus tot. S-a terminat. Eu am încercat, bă, chiar am încercat, dar n-ai. Aici am un star drop cumva. Ok, un star drop rar, cel mai probabil. Exact, ăsta e un rock meu. 20 de blinguri, n-am ce face cu ele. La un meci distanță de a face Diamond 2. Frumos. O să-i dau aici play. Ok, hai că ne-a băgat. Sper să-i putem învinge ca să fac și eu Diamond 2. Data trecută, sezonul trecut, m-am oprit la Diamond 1. Da, e nasol că ăștia au brau de depărtare.
Du-te, hop, hop. Și ăla s-a dus acolo. N-am net sau care e problema? Aveam puțin lag la net. De ce nu am net, vere? Nu știu. Bun, așa. Ok, m-a prins un pic coltul. Aici are Edgar. Și eu iarăși am scăpat în mod miraculos. Bun, aici e Charlie. Hai că am scăpat. Dau și un super acolo. Și eu am 9 gemuri. Haide, bro, vino încoace. Bun, l-am luat eu și pe ăsta. Mă duc acum aici în boschet. Ok, a venit coltul tot degeaba, cred. Dau și un emote aici, că de ce nu? Bun, hai că crezi că l-am bătut. I-am bătut o rundă asta, mai avem o rundă. Mă mir că am reușit să-i bătem. Să vedem dacă reușim și runda asta. Ar fi tare. Mamă, tu-i netul, măsii. Te dau aici un hit. N-am vere net, ce naiba se întâmplă din am net? Bun, avem 4 gemuri. Acum 3, cred că. Bun, a murit Bo și au rămas la mine astea. Nu, bine, hai că am scăpat. Ok, acolo Charlie. Aici parcă Edgar a venit pe... Bă, asta nu mai împinge hitul ăla al lui Bibi. Înainte de da knockback. Nu mai da acum. Haide, viața mea. Na. Bun, hai că au făcut Bo treaba acolo. Vai, nu tu, de ce, frate? Dar chiar acum a venit trenul, dar... Hai că ne-au bătut, din cauza mea am pierdut. Mai greșesc și eu. Să încerc să mă duc rush, dau un gadget. No, că a venit Edgar acum, băga mea și piciorul, că am pierdut numai din cauza mea. Sau... No, e rip, bro, e rip, am fost eu prost, am jucat-o rău. Încă o rundă. Eram la limită, bă, mi-a trebuit mie să mă duc când era trenul aproape, eu tot m-am dus. După m-au prins acolo. M-a luat trenul și aia a fost. Ok, Nani AFK, hai că e clară treaba. Da, deci efectiv hit-ul ăsta nu mai dă knockback. Oricum deja nu era foarte OP, acum chiar că a stricat-o. Era bun, frate, hit-ul ăla. E bine că am scăpat aici la fix cumva. Am și tot 2 gemuri acum. No, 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 Nani, ce naiba faci, bro? Bro, lasă superul ăla. Nu continuu cu superul ăla, stai.
Hai că cu tot e bine. Bun. Cold. Hai că și-a dat Cold Hypercharge un ani, văd că nu mai face nici mai brânză. Dar e bine că a murit Cold de la superul ăla. Nu, a scăpat. Ok. Nu, Nani, nu, Vere, nu, ce faci? Bun, hai că avem iar 10 gemuri. Sare Edgar pe Bo, normal, că a văzut că e ocazie acolo. Și am murit și eu, nu? Hai că la fix. De data asta chiar am scăpat la fix. Ok. Ăștia vor să mă prindă pe mine, da. Să nu vină Edgar cu superul de asta mie. Da, uite-l acolo. Ok, nu mai gata, e rip pentru el. Ok, am scăpat cumva la fix. Și am făcut oficial Diamond 2. Ok, hai să vedem ce pică. Cred că pică Blink-ul cel mai probabil, nu? Nu, a picat Play Icon, n-am ce face cu el. Da. Ăsta e norocul meu, bă. Ăsta e norocul meu. Cam atât și cu acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să lăsați un like. Eu m-am dus. Pa!